Cred că majoritatea din dumneavoastră cunoașteți, sunt căldărar Traian, sunt rom căldărar, tradițional, așa cum îmi spun, îmi place mie să spun. Și trebuie să vă spun că e o mare bucurie și o cinste pentru mine să împărtășesc cu dumneavoastră anumite lucruri care probabil că le-ați știut sau nu le-ați știut, unele lucruri. Ceea ce m-a făcut pe mine foarte faimos până în momentul de față a fost meseria pe care o duc mai departe. Atât de departe am dus-o până la marginile pământului, pentru că am fost contactat și felicitat de oameni pe care până astăzi nu i-am cunoscut, nu i-am văzut niciodată, din Australia și până în China și până în Japonia și până în India, de unde se presupune că eu vin de acolo, da? Istoria ne spune, istoria noastră ne spune că rădăcinile noastre sunt undeva în Punjab, da? Undeva în nordul Indiei, în graniță cu Pakistanul. Nu vă întoarceți înapoi? Poftiți? Nu vă întoarceți înapoi acum? Ba da, cred că o să mă întorc, o să mă întoarcem. Acum, dacă ar fi să ne întoarcem înapoi, cred că țara asta rămâne pe minus. Da. Dacă, haideți să vă spun, dacă ne-am întoarce înapoi, cred că țara asta rămâne fără adevărați lăutari, da? Hai să zicem, vă dați seama, Nicolae Guță, Florin Salama, Diminune și așa mai departe. Până și nuțile românilor sunt încântați de oamenii ăștia. Pe de altă parte, am avut o Gabi Luncă pe care toată iubit-o toată lumea. Europa și toată lumea a cunoscut-o, da? Romica Puceanu și mulți alții. Onoriu. Am avut artiști și avem artiști. Eu cred că una peste alta, istoria împletită la România asta în care am făcut și noi așa, cât o picătură într-un ocean alături de comunitatea asta, pentru că dacă vorbim de prin 1300, când pentru prima oară sunt scrise pe perioada lui Dan I, au fost primele scrisuri în care se aude cuvântul rom, da? Dar datele neoficiale ne spun că romii au trăit înainte ca ei să fie evidențiați în anumite. Deci undeva la peste 1000 de ani aproape suntem noi pe teritoriul României. Căldărarii sau multe alte caste pe care noi le avem, da? Avem căldărari, cum suntem noi, avem argintarii care prelucrează încă aurul și argintul, avem încă romii gabori, da? Acei cu pălăriile mari care fac, da? Ei se ocupă cu, acum mai nou, i-au intrat și în afaceri, dar majoritatea dintre ei se ocupă cu acoperișele, scocurile la casă și așa mai departe. Partea noastră a rămas, căldărarii, noi, am rămas în prelucrarea metalelor astea, cupru, alamă, nu, argintul mai puțin noi, sunt argintarii care se ocupă de ei, da? Și pe lângă asta avem încă foarte mulți, din păcate spun la ora asta, foarte mulți asimilați. Adică I-ați primit în familie, 70, poftiți? I-ați primit în familie, la români. Nu, dumneavoastră i-ați primit. Românii i-au primit prin asimilare, pentru că foarte mulți nu mai vorbesc limba, nu mai au un port, nu mai au o meserie și ei s-au integrat sau s-au asimilat cu majoritarii. Pe când la mine, dacă vorbim de tot ce vedeți dumneavoastră aici și nu numai, încă alte câteva sute de mii de căldărari, încă nu ne-am asimilat cu dumneavoastră. Adică avem limba noastră, avem portul nostru, obiceiurile noastre, Căsătoriile, probabil. căsătoriile pe care e una din elemente, avem încă foarte multe lucruri în care noi, ca și comunitate de romi, avem anumite lucruri pe care n-au ieșit în afară. Aveți niște? Rasismul și diferența asta de rasă a ajuns într-o oarecare măsură în care unii se tem. Se tem de a nu fi angajați, se tem să nu fie dați, dacă sunt angajați, să nu fie dați afară din la serviciu și sunt multe chestii care se leagă de viața de zi cu zi. Pe când la mine, dacă vă veți uita bine, în 2006, când am plecat pentru prima oară în Statele Unite, mie nu mi-a fost rușine și nu mi este rușine niciodată să mă dezic de ceea ce sunt.
Pe mine o să mă vedeți întotdeauna cu pălărie în cap și îmbrăcat așa cum o vedeți și pe soția mea cu rochii lungi, că suntem în România sau că suntem în afara țării. Pentru că asta face parte din viața noastră de zi cu zi. Noi nu ne-am dezis, nu ne-am ascuns niciodată, ăștia suntem și cui le place de noi, e bine, cine nu, nu putem să trăim din părerile oamenilor. Noi avem anumite principii după care ne ghidăm, avem anumite valori în care trăim și asta pentru noi sunt mai mult decât viața. Ar trebui și la femeile dumneavoastră să mai scurtați fustele. Soția mea, în momentul de față, este pe cetate în Sighișoara. M-au invitat acolo să fiu prezent la festivalul medieval, dar eu n-am putut să rămân fizic, am rămas până pe la 2 pentru că am de lucru și trebuie să termin niște produse pe care trebuie să le dau la oamenii care le-am promis că trebuie să le fac. Avem în România avem 18 comunități minoritare în România. 18 comunități minoritare. În curând o să fie un festival tot la Sighișoara în care va strânge toate comunitățile minoritare din România. Tot, greci, romi, ucrainieni, ruși, greci, toate, armeni, tot ce avem în România se vor strânge împreună și nici nu vă puteți imagina cât de frumos este să vezi fiecare o cultură în parte. Cât de frumos o prezintă oamenii, cât de drag le este să vorbească și să țină toate lucrurile astea. Unii, așa cum a spus și dumneavoastră, bă, de ce nu plecați în India? Sunt foarte mulți oameni care mă atacă. Nu o spun într-un mod, nu într-un spot, într-un mod în care a spus dumneavoastră. Sunt unii care o vorbesc din răutate și din, e ca și când ar vrea să scape de noi. Bine mă, am zis o să mă duc în India și după aceea să vedem cine vă mai face cazanele de rachiu. O să mergeți, o să mergeți în Dedeman și o să mergeți la greci, la sârbi sau nu știu. Sunt multe lucruri. Asta este doar de o formă de glumă, că nu. Noi suntem, pentru mine țara asta, vă rog să mă credeți, este acasă. În 2006, la vârsta de 23-24 de ani, am fost singurul căldărar din toată comunitatea și din toată istoria noastră care am fost plecat în Statele Unite. Aveam posibilitatea să devin milionar în dolari. Aveam posibilitatea să rămân acolo, dar am refuzat pur și simplu și m-am întors înapoi, pentru că viața și inima și ființa și tot ce am avut eu, vă spun, este Bratei. N-a putut să mă țină America, nu poate să mă țină nimic. Pentru mine, acasă înseamnă Bratei. America sau orice alt loc de pe pământul ăsta înseamnă Bratei. De ce? Comunitatea asta este viața noastră, e legată de familiile noastre, de copiii noștri, viitorul copiilor noștri este aici, adică totul este aici, la noi. În Bratei. Noi nu putem să ieșim în afara comunității să mergem să ne căsătorim copiii cu un american. Nu merge, nu se potrivește. Suntem diferiți ca natură, diferiți ca cultură, diferiți ca limbă. Dacă e tot rom și americanul? Poftim? Dacă e tot rom și americanul? Nu. Chiar dacă este tot rom, chiar dacă este rom american, nu putem să ne ajungem să ne înrudim prin familie cu ei. Ei au, fiecare comunitate este a lor, specificul lor. Ceea ce scoate în evidență Brateiul este că din țara asta, la momentul de față, după statisticele și după informațiile pe care le dețin, vă rog să mă credeți și nu este o laudă, este o cinste pentru mine să vă spun, a rămas cea mai autentică comunitate din România. La noi, la momentul de față, sunt sute de mii, atenție ce vă spun, sute de mii de oameni din țară și din străinătate care vin aici să ne vadă munca noastră, să ne vadă felul nostru de a fi, să ne cunoască tradițiile noastre, să cunoască limba noastră, să vadă căsile noastre și așa mai departe. Mie mi s-a transmis de 7 generații, adică cel puțin 7 generații de la mine înaintea mea îi cunosc. Știu de unde vin, știu cum au trăit, știu cum au umblat și știu toată viața lor.
în prima fază pe care am putut să o fac este că am scris cartea, personal am scris o carte despre limba mea. Limba. Pentru că un popor când își pierde limba și-a pierdut identitatea. Eu am scris această carte pe motiv ca ea să rămână, după ce noi mai fi eu, o să vină copiii, nepoții noștri și să cunoască de fapt că limba noastră a avut un efect extrem de mare asupra felului nostru de a fi. Dacă vedeți dumneavoastră, dacă o să schimbăm 2-3 cuvinte în limba noastră, o să zic că văd de unde ați venit, ce limba e asta? Se întâmplă în online foarte des să întrebe oamenii, dar ce limba ai vorbit? Și îmi face plăcere, vă rog să mă credeți, ca să prezint comunitatea asta, să o duc până la marginile pământului. Anul trecut, vreau să mai spun și asta, în 10 octombrie, Guvernul României, prin Ministerul Culturii, m-a recunoscut la vârsta de 47 de ani tezaur uman viu. Mi-a dat un statut pe care sunt mândru și e o chestiune pe care mă responsabilizează, nu mă umflă de mândrie, mă face responsabil ca copiii ăștia care vin după mine să le dau o meserie din care au trăit bunicii și străbunicii noștri, care măcar că a fost o meserie pentru care unii au plecat în pușcărie, da? Pe timpul lui Ceaușescu, pe articolul 53, tatăl meu a intrat în pușcărie fără drept de apel, pentru că un milițian a trecut și l-a auzit pe tata bătând în ciocan. A intrat fără să-i pună, i-a pus cătușele la aiud. Este aiudul aici, la aia 6 luni de zile. Pentru mine astăzi, faptul că duc meseria asta mai departe, oameni buni, e o chestiune pe care mi-aduce aminte de istoria mea. Dacă părinții mei au trebuit să plătească cu libertatea lor, ca eu să o învăț, păi atunci fac tot ce-mi stă în putință să o duc mai departe. Trăim decent din ea, adică pot să câștig destul de bine încât copiii mei, nepoții mei, să avem tot ce ne dorim, ca să nu mergem să cerșim o pâine, să nu depindem de nimeni, nu depindem de statul român. Încă o dată, atenție foarte mare, nu suntem asistați social, nu trăim din ajutorul statului, eu n-am cât negru sub unghie. Dar plătiți statului. Da, deci statul ne ia, că unii îmi spun, Traian, de ce nu te încuiești casa ca să plătești impozite? Eu plătesc pe an în jur de 8.000 de lei. Pentru tot ce vedeți dumneavoastră aici, în jur de 8.000-8.500 pe an, este taxele mele pe care eu le plătesc către statul român, fără ca statul să mă întoarcă 5 bănuți. Eu n-am niciun ajutor de la stat, n-am nimic de la el, doar eu plătesc. Și pentru... Megle, știți? În cadrul comunității, sunteți recunoscut în toată țara, în cadrul comunității, cam la și nivel, și funcții, cam și grad, și... Nu, bulibașă sunt nicio formă. Nu, bulibașă, nu mai putem să vorbim la momentul ăsta de bulibașa. Care era rolul lui? Rolul lui era să reprezinte, era omul de legătură dintre comunitate și societate sau autorități. Deci nu mă consider un bulibașă, că la vârsta avem oameni super deștepți, adică în comunitatea mea mai sunt încă oameni care, chiar dacă n-au făcut școală multă, dar au o minte în care ar putea să conducă țara asta. Atât de înțelepți sunt, atât de înțelepți sunt. Dar pot să spun că sunt omul de legătură dintre comunitatea mea și tot ce înseamnă autorități locale sau centrale. Pentru că vrem împreună ca să nu se existe conflicte. Întotdeauna am găsit soluțiile cele mai bune ca să nu se creeze discuții inutile sau să fie... Am stat totdeauna la masă, că la masa discuțiilor au fost totdeauna rezolvate lucrurile. Așa cum am putut și cât am avut forța și puterea de a convinge oamenii că există anumite lucruri la care să găsim calea de mijloc să fie pace. Este o chestiune foarte importantă, dar consider că, știți, lumea spune, noi avem o vorbă, că cu o floare nu se face primăvara, așa este? Așa e. Dar dacă floarea aceea nu se vede, există semne de primăvară? Nu. Nu vedeți dumneavoastră? Exact așa e și cu noi. Când
se ridică câte o floare și putem să vedem că există perspectivă de viitor și de primăvară, atunci facem tot ce putem ca să devină totul frumos așa și să fie primăvară.